Salutare! Bine ne-a regăsit la un nou videoclip. Vreau astăzi să spun în câteva cuvinte despre noutățile pe care Dacia le-a anunțat cu privire la noul Duster ce va apărea din 2023. Momentul în care Dacia a avut această prezentare cu noua identitate de brand pentru brandul Dacia, noile schimbări, sunt câteva lucruri care au fost aduse și către noul Duster. Sunt câteva lucruri minore, dar sunt important de menționat. Așa că eu am pregătit pentru voi astăzi, preț de câteva minute, o prezentare cu noile schimbări pe care Dacia le va aduce începând cu 2023 și pentru Dacia Duster. Așa că te invit să mă urmărești să vedem care sunt aceste schimbări pe care Dacia le propune. Dacă încă nu ești abonatul canalului meu, apasă butonul de subscribe chiar acum, e foarte simplu, și dacă ai vreo întrebare cu privire la acest subiect pe parcursul prezentării, folosește rubrica de comentarii și putem discuta acolo unde putem dezvolta mai detaliat subiectul. Ei bine, ăsta este noul Duster pe care ar trebui să-l vedem din 2023. Iarăși am o mare apreciere pentru modul cum Dacia alege să-și facă prezentările astea de imagine pentru noile modele. Îmi place foarte mult pentru că asociază culorile astea cu natura, cu partea asta de expediții și o face foarte competitivă cu alte branduri. De asemenea, regăsim sigla nouă pe această grilă, care, atenție, este cu alb vopsită și nu cu LED. Găsim informații despre prețuri. Avem câteva elemente cheie pe care le punctează Dacia cu privire la acest model. E un model care este destul de versatil și pentru outdoor, și pentru extraurban, și pentru zonele urbane. Designul înăuntru mie mi se pare că a evoluat atât de mult, a devenit un design foarte curat, foarte plăcut așa și foarte minimalist, în așa fel încât e foarte atractiv mașina asta. Asta este chiar una cu o cutie automată și o face destul de plăcută din punctul meu de vedere. Dimensiunile sunt iarăși foarte potrivite și foarte prietenoase cu locurile extraurbane pe unde te-ai putea duce cu ea. Avem aici culori Comet Grey, avem Arizona Orange, Lichen Khaki, arată foarte bine pe culoarea asta. Avem Urban Grey, ăsta deja l-avem și este o versiune specială pe care o găsim cu niște nuanțe de portocaliu până la mispea sau de roșu. Alb și negru. Nu mai avem albastru. Mașini Duster negre nu prea am văzut, deci nu prea știu cum ar arăta. Climă, sistem multimedia cu ecran de 8 inci, o consolă centrală ergonomică și aer condiționat automat, adică totul este la punct și destul de modern, astfel încât să răspundă celor mai întâlnite cerințe de la utilizatorii săi. Deci mari schimbări din punct de vedere al designului la Duster nu sunt, oglinzile sunt aceleași ca și cele de până acum. Și singura schimbare ar fi probabil la grilă, siglă, pe care o regăsim și pe spate și pe volan, și probabil poate un nou set de jante și culorile pe care le-au prezentat și pe care le-am și văzut atât la acest model cât și la celelalte modele. Dar interiorul este foarte, foarte plăcut și este o evoluție foarte frumoasă pe care Dacia a adus-o pentru modelele sale. Îți mulțumesc că ai stat cu mine până la final și ai urmărit această prezentare. Mulțumesc tare mult pentru treaba asta și sper eu că această prezentare a punctat cât se poate de succint noutățile pe care Dacia ni le-a prezentat cu privire la acest model. Dacă încă nu te-ai abonat la canalul meu, poți apăsa butonul de subscribe acum și în felul ăsta vei deveni abonatul meu. Dacă vrei să fii notificat atunci când aduc clipuri noi, apasă și clopoțelul și în felul ăsta ți-ai luat o grijă de pe cap. Dacă ți-a plăcut clipul meu, apasă butonul de like și share ca să ajungă la toată lumea și dacă ai vreo întrebare cu privire la acest subiect sau ai vreo sugestie pentru un nou videoclip, nu ezita să-mi scrii în rubrica de comentarii și acolo putem rezolva treaba asta, putem detalia orice întrebare pe care o ai. Până data viitoare, te salut și spor la treabă!